Discuția noastră va fi dedicată căsătoriei și relațiilor interpersonale. Aceste întrebări stârnesc un interes sporit peste tot. Am fost creați numai pentru a ne afla în comuniune cu Dumnezeu și întru Dumnezeu unii cu alții. Însă nevoința raporturilor interumane este lucrarea cea mai dificilă dintre toate și este una care ni se dă împreună cu multe greutăți. În această sferă avem un haos. Pe oricine aș întâlni, oriunde aș merge, toți se plâng de faptul că au probleme în raporturile interumane. Fie că trăiesc anumite relații care dau greș, fie nu au nicio tangență cu ceilalți oameni, fie au încercat deja de mai multe ori să lege vreo relație cu cineva, dar totul s-a năruit. Fie în calitate de părinți, nu pot să o scoată la capăt cu copiii, ori copiii nu pot să trăiască în bună înțelegere cu părinții. Ce se întâmplă? Înainte de toate, nenorocirea noastră comună este totala neorânduială duhovnicească și sufletească. Însă majoritatea dintre noi nu înțelegem acest lucru. Credem că cineva poate să repare totul în locul nostru și cu toate puterile căutăm un asemenea om. Acea unică persoană care va repara totul există, într-adevăr. Dar nu suntem noi și nici omul pe care l-am inventat și pe care încercăm să-l găsim în dorința de a pune stăpânire pe el. Este Cel ce ne caută, este Domnul. În virtutea relațiilor pe care le avem cu El, se formează orice altă relație. Dacă nu avem o legătură adevărată, vie și trainică cu Dumnezeu, nu avem viață. Totodată, Domnul nu este o idee oarecare, El nu este o teorie, nici o alcătuire a minții. Dumnezeu este persoană. Dar majoritatea dintre noi nu L-am întâlnit niciodată. Mă mâhnesc de fiecare dată când cineva vorbește despre Dumnezeu ca despre o idee oarecare. De ce? Fiindcă, atunci când aud așa ceva, înțeleg că acești oameni nu îl cunosc pe Dumnezeu. Ei nu știu cine este Dumnezeu. În urmă cu câțiva ani, o tânără mi-a spus: aș vrea să primesc botezul. Bine, trebuie să te povățuim în credință, i-am răspuns. Trebuie ca unul dintre enoriașii noștri să se ocupe de tine, să te învețe. Ea mi-a răspuns cu niște cuvinte pline de tâlc. Am auzit despre Iisus Hristos și vreau să fiu cu El. Vreau să mă botez ca să mă împărtășesc cu trupul și sângele lui Hristos. Vreau ca ele să fie în mine. Căci acum, când știu cine este El, nu pot trăi fără El. După nici o săptămână am botezat-o. Această fată a ascultat toate îndrumările necesare într-o ale credinței mai târziu, căci deja îl cunoștea pe Domnul. Dar noi, oare îl cunoaștem la fel ca ea? Însetez după el. Exact așa ar trebui să ne descriem relația cu Dumnezeu. Căsătoria este lucrul despre care fiecare dintre cei prezenți știe măcar ceva. Într-adevăr, cu toții știm câte ceva despre relații, rele sau bune. Însă, datorită cărui fapt relațiile devin bune? Sau din ce cauză se strică? Căsătoria este o mare taină. Uneori în viață se întâmplă următorul lucru. Se întâlnesc doi oameni despre care nici de cum nu se poate spune că s-ar putea împrieteni. În condiții obișnuite, ei s-ar distruge unul pe altul, s-ar sfâșia, s-ar nimici. Dar sunt gata să facă tot posibilul pentru a se iubi și chiar reușesc. De ce? Fiindcă lucrul cel mai important într-o relație este jertfirea sinelui de dragul celuilalt. Trebuie să spunem că în tinerețe suntem nesăbuiți. Când suntem tineri, știm doar să primim. Nu înțelegem ce înseamnă a dărui. Când suntem tineri, dăruim numai pentru a primi ceva în schimb. Dăruim nu pentru că am iubi, ci deoarece
nădăjduim să obținem ceva. Haideți să analizăm ce face ca relațiile dintre oameni să fie reușite și ce nu. Cineva m-a întrebat: spuneți-mi direct și limpede ce trebuie să fac. Nu am nevoie de cugetări teoretice. Îmi trebuie ceva ce aș putea pune în practică. Ce să fac pentru ca relația să fie reușită? Haideți să vedem care este baza tuturor relațiilor umane. Din nou, vorbim despre Dumnezeu. Scriptura spune că putem iubi fiindcă Dumnezeu ne-a iubit pe noi. La 1 Ioan 4:10. Existăm numai pentru că El ne-a iubit. Însă, atunci când nu înțelegem ce înseamnă a iubi, această afirmație nu are niciun sens. De ce? Pentru că majoritatea dintre noi credem că a iubi înseamnă a dori ceva cu înfocare, că iubirea este o dorință arzătoare, sau că iubirea este atunci când punem stăpânire pe cineva sau depindem de cineva, avem nevoie de cineva. Însă toate acestea nu sunt iubire. Domnul spune că mai presus de orice trebuie să-L iubim pe Dumnezeu. Vedem la Matei, capitolul 22, versetele 37 și 38. Pentru a-L iubi pe Dumnezeu, trebuie să ne dăruim în întregime. Apoi, trebuie să-L iubim pe aproapele ca pe noi înșine. Tot la Matei, capitolul 22, versetul 39. Și chiar mai mult decât atât. Noi nu prea facem față acestei porunci. Astăzi, cu puțin timp înainte de începutul conferinței, am fost întrebat cum putem ajuta un copil să facă tot ceea ce trebuie. Trebuie să ne mușcăm limba, am răspuns. Să închidem gura și să deschidem inima. Atunci vă veți mântui și voi și copilul. Nu rar se întâmplă să distrugem relația prin faptul că o începem urmărind un scop personal. Vreau ceva și cu asta basta. Deseori mi se întâmplă să aud întrebarea: părinte, cum să-mi găsesc un soț ideal? La care răspund: trebuie să devii o femeie ideală. Sunt contrazis: este imposibil. În acest caz, soțul ideal este de asemenea imposibil de găsit, conchid eu. Doi oameni care se iubesc cu adevărat vor contribui la desăvârșire reciprocă, dar dragostea este imposibilă fără jertfire de sine. Dumnezeu îl iubește pe fiecare cu iubire desăvârșită. Nu există vreo greșeală pentru care El ar înceta să ne mai iubească. Niciuna. Nu știu cum de reușim să uităm această revelație. Cu toate acestea, majoritatea oamenilor cu care stau de vorbă sunt convinși că Dumnezeu este un fel de monstru îngrozitor care abia așteaptă să ne bage în iad și mereu ne pedepsește pentru răutatea noastră. Nu este adevărat. El ne iubește. El ne iubește independent de ceea ce facem noi. El ne iubește atât de tare cum nu ne poate iubi lumea întreagă. Și, atenție, este important, ne iubește mai mult decât ne iubim chiar noi. Ni se pare ceva imposibil, fiindcă suntem obsedați de sinele nostru. Permanent ne gândim la noi înșine, încercăm să tragem foloase, să primim. Dar Dumnezeu are grijă de noi mai mult decât o facem chiar noi. Așadar, iubirea este grija de celălalt. Atâta timp însă cât suntem entuziasmați de propria persoană, nu putem avea grijă de altcineva. Nu putem să-l iubim pe celălalt, că suntem preocupați de noi mai mult decât de el. Cum să ne schimbăm, deci, iubitori de sine cum suntem și să fim gata pentru o continuă dăruire de sine? Majoritatea oamenilor pe care îi știu și care totodată sunt în biserică au căsnicii groaznice. Îi întreb: cum ați ajuns la o asemenea viață? De ce în familia voastră totul merge atât de rău? Răspunsul este același mereu: păi,
ne-am căsătorit fără să știm pentru ce. Ne-am căsătorit crezând că ne iubim. Bine, le spun, atunci spuneți-mi ce este iubirea. Răspunzând, ei nu vorbesc niciodată despre iubire, așa cum este descrisă aceasta în Evanghelie. Și atunci devine clar de ce căsniciile lor eșuează. Sfântul Apostol Pavel ne dă o definiție a iubirii. Imaginați-vă că participăm la un show de televiziune unde regula este următoarea persoană rămâne în joc atâta vreme cât dă răspunsuri corecte, iar dacă greșește, părăsește jocul. Haideți să încercăm să jucăm. Sunt sigur că jumătate dintre cei adunați aici vor ieși din joc chiar după prima întrebare, sau poate chiar toți. Așadar, iată definiția dragostei. Să vedem cum ne vom descurca cu prima parte a ei. Dragostea nu se poartă cu necuviință, nu se aprinde de mânie. 1 Corinteni, capitolul 13, versetul 5. Asta înseamnă că unde este dragoste, acolo nu e vrăjmășie. Majoritatea dintre noi vom ieși din competiție chiar în această etapă. Dragostea îndelung rabdă, dragostea este binevoitoare, dragostea nu gândește răul, toate le rabdă. Ohoho! Aici vor fi eliminați din joc aproape toți. Dragostea toate le suferă. E ridicol să ne și imaginăm așa ceva. Apoi ne mai mirăm de ce peste tot avem doar neînțelegeri. Acum înțelegem de ce. Și încă, dragostea nu cade niciodată. Dragostea întotdeauna iartă. Ei, care dintre noi a mai rămas? Ce să facem pentru ca relațiile dintre noi să fie bune? Să-L primim pe Dumnezeu în viața noastră. Nu vreo idee, nu teorie, trebuie ca Domnul Iisus Hristos să intre în viața noastră ca persoană. Altfel, nu vom izbuti nimic. Și mai trebuie să-i urmăm poruncile. Tinerilor care caută iubire, și asta se referă aproape la toți tinerii, dar și la cei vârstnici, pot să le spun un loc unde nu o vor găsi niciodată. Iubirea nu poate fi găsită în pat. Niciodată. Totuși, majoritatea oamenilor tocmai acolo o caută. Într-o zi m-a vizitat o pereche, mire și mireasă. Ei voiau să se cunune. L-am întrebat pe bărbat, ai mai fost căsătorit? Da, odată. Ce s-a întâmplat? Nu mi-a ieșit. Înțeleg că nu ți-a ieșit. De ce? A fost o nepotrivire de caractere. Nu ne potriveam. Ne-am căsătorit la o vârstă fragedă. Acum ai devenit mai bun? Da, desigur. El era american, iar mireasa lui rusoaică. Am întrebat-o, ai mai fost căsătorită? Aș putea să vă răspund, însă n-am putea vorbi între patru ochi? Cum adică între patru ochi? Intenționezi să te măriți. În căsnicie e nevoie de încredere reciprocă. Ea m-a privit șovăitor. Da, am fost căsătorită. De câte ori? Cu adevărat, doar odată. Ce vrei să spui prin cu adevărat? Păi, celelalte dăți nu le pun la socoteală. Am vrut să precizez ce avea în vedere. Am aflat că fata a fost căsătorită de 3 ori. Era mai tânără decât mirele. Dar copii ai? Da, însă sunt pe mâini bune, are cine să-i îngrijească. Cineva are grijă de ei? Cum să înțeleg asta? Le poartă de grijă mama mea. Dar sunt copiii tăi, nu ai mamei tale. În cele din urmă le-am spus că nu pot să-i cunun. Bărbatul a fost cuprins de indignare. Sunteți preot, este datoria dumneavoastră să cununați. Conștientizez asta, însă există un dar. Ca să vă cununați, trebuie să duceți un mod de viață creștin. Bine, am să vă cunun peste 1 an, dacă în decursul acestui an vă veți întâlni păstrând curăția. Au plecat fără a se mai întoarce vreodată. Treziți-vă! Cât de multe fapte greșite săvârșim
așteptând un rezultat bun. Așa ceva nu e posibil. Dacă doriți să coaceți o pâine de ospită, veți avea nevoie de drojdie, făină, apă și puțină sare. Dacă însă ați amestecat 1 kilogram de făină cu 10 litri de apă și cu doar 1 gram de drojdie, nu va ieși nicio pâine. Și nu deoarece nu ați avut ingredientele necesare, ci pentru că le-ați amestecat în proporție greșită. La fel și viața este alcătuită din anumite componente, pe care însă le orânduim în mod greșit. Trebuie ca baza, partea cea mai importantă a relațiilor noastre, să fie Dumnezeu. Dumnezeu, nu noi. Dar atunci când ne punem pe noi înșine pe primul loc, aducem haos atât în viața celor din jur, cât și în viața noastră. Am să vă povestesc o istorioară despre o pereche, soț și soție, pe care i-am cunoscut în urmă cu mulți ani. Întotdeauna le dau acest exemplu oamenilor care se gândesc la căsătorie. Așadar, într-o zi am plecat la un azil ortodox de bătrâni, unde se afla una dintre enoriașele mele. În vecinătatea ei locuia o familie. Pe hol am întâlnit un bărbat în vârstă care m-a rugat să intru și să stau de vorbă cu el și cu soția lui. L-am întrebat, stați aici amândoi? Bărbatul mi-a răspuns, soția mea s-a îmbolnăvit, nu mai putea să meargă, iar eu sunt prea bătrân și neputincios pentru a avea grijă de ea. De aceea am fost nevoit să o plasez într-un azil de bătrâni și m-am mutat și eu aici. Știți, problema nu este că nu aș putea să am grijă singur de gospodărie. Pur și simplu nu voiam să trăiesc fără ea. Este minunat, i-am spus, că vă iubiți atât de mult. De câți ani sunteți căsătoriți? De 74 de ani, a răspuns el. 74? Da, eu am 100 de ani, iar ea 98. Am fost impresionat. Cum ați reușit să trăiți împreună atât de mult timp? I-am întrebat. O, părinte, am să vă spun că primii 10 ani de viață împreună au fost un adevărat iad. Ne exasperam unul pe celălalt. Bine că nu s-a ajuns la omor. Deja la 1 an după nuntă vroiam să divorțăm. Au venit copiii și grijile legate de ei, facturile neplătite. Seara nu voiam să mă întorc acasă. Nu-mi reușea nimic. Soția se văicărea neîntrerupt. Efectiv m-am dat bătut și eram gata să plec. Singurul lucru care ne ținea împreună erau copiii. Copiii însă creșteau cu nervii zdruncinați, fiindcă erau martorii certurilor noastre interminabile. Abia ce veneam acasă, că și începeam să ne certăm, iar copiii să plângă. Sunt convins că fiecare dintre voi a auzit istorioare asemănătoare. Și iată că acest bătrân a continuat. Sora soției mele a fost o femeie foarte credincioasă. Ea ne-a sfătuit să vorbim cu preotul la care se spovedea și pe care îl respecta. Eu nu voiam să merg, deoarece mă așteptam ca el să fie într-o totul de acord cu soția mea și să mă învinuiască pentru tot pe mine. Apoi însă m-am gândit că nu am nimic de pierdut, iar o asemenea discuție dă totuși o oarecare nădejde. Preotul era un om care îl cunoștea pe Dumnezeu și nu făcea filozofie, ci vedea în oamenii care veneau la el zidirea lui Dumnezeu. El a spus, dacă în căsnicie nu îl veți pune pe Domnul mai presus de orice, familia voastră va pieri. Auzind așa, bărbatul i-a spus preotului același lucru pe care mi l-ați spus mie astăzi. Bine, bine, dați-mi un sfat practic. Cum să fac în așa fel încât Domnul să fie pe primul loc în viața mea? Preotul i-a răspuns foarte simplu. Singurul izvor al iubirii este Dumnezeu, iar între voi nu există iubire. Dacă ar exista, nu v-ați certa. Dar Dumnezeu, nu altceva, trebuie să fie pe primul loc. Nu tu, nici soția, ci Dumnezeu. Dumnezeu pe locul întâi. Pe locul al doilea pentru soț trebuie să fie soția lui, iar pentru soție, următorul după Dumnezeu trebuie să fie soțul. Deci pe primul loc la tine trebuie să fie Dumnezeu, pe al doilea loc soția, iar tu însuți abia pe al treilea. Nu pe primul, nu pe al doilea, ci pe al treilea.
Oare noi ne clădim relațiile conform acestui principiu? Nu. Ne dorim întotdeauna să fim primii. În cel mai bun caz, pe primul loc mai avem un om, însă niciodată nu ne dorim să fim ultimii. În momentul în care eu și soția mea am înțeles asta, am realizat că părintele avea dreptate, a continuat bătrânelul. Am văzut câte vom avea de schimbat în noi și i-am spus asta părintelui. El ne-a răspuns: va trebui să vă schimbați, altfel vă veți ucide unul pe altul. Ori să vă schimbați, ori să continuați a vă dușmăni reciproc. Deci schimbați-vă, altfel veți distruge viața copiilor voștri. Schimbați-vă sau nu îl veți vedea niciodată pe Dumnezeu. Mulți dintre voi ați trecut prin experiența relațiilor în care lipsește Dumnezeu. Fie că El lipsește din viața copiilor voștri, fie că trăiți cu oameni pe care îi urâți. De ce e așa? Fiindcă în relațiile voastre nu e prezent Dumnezeu și pe primul loc sunteți voi înșivă. Poate mă veți contrazice acum. Ba nu, întotdeauna mă străduiesc să-i ajut pe ceilalți. Oare este așa? Am să vă povestesc despre 4 lucruri care distrug raporturile noastre cu oamenii. Ați vrut să auziți ceva practic? Iată. Deci să presupunem că aveți cu cineva relații apropiate, de căsnicie sau de altfel. Unul dintre cei implicați, sau chiar amândoi, crede că trebuie să-i citească gândurile celălalt, să știe ce simte el și de ce este indispus sau supărat. Iar dacă nu este suficient de perspicace, reacția celui dintâi este aceasta: nu mă iubești. Să așteptăm ca oamenii să ne citească gândurile este primul lucru care distruge relația. Al doilea lucru este așteptarea reciprocității. Dacă fac ceva pentru voi, cred că sunt îndreptățit să aștept același lucru în schimb. Iar dacă voi nu faceți nimic pentru mine, ceva nu e în regulă, sunteți răi și încep să mă irit și să mă enervez. Iată o metodă perfectă pentru a ucide relația. Cea de-a treia metodă este atunci când suntem siguri că toți ne datorează ceva, când credem că ne aparține ceva pe drept. Noi credem că suntem vrednici de iubire și de atitudine prietenoasă. Pretindem: trebuie să mă faci fericit, trebuie să fii sincer cu mine, trebuie să asculți de mine. De ce nu mă bagi în seamă? De ce nu ești atent? Noi chiar credem că le merităm pe toate acestea. Și încă o metodă, ultima. Ea va ucide orice relație mai repede ca un glonț. Este atunci când mereu intervenim, vrem să schimbăm totul, în loc să lăsăm lucrurile să decurgă în mod firesc. Când îi săcăim permanent pe semenii noștri, ne văităm, bombănim, cârtim. Când mereu repetăm același lucru într-un cuvânt, plictisim. Nu știu de ce toate femeile știu să facă asta de minune. De ce relațiile noastre dau greș? Fiindcă noi înșine nu le clădim. Nu suntem gata să murim pentru ele. Nu suntem gata să ne jertfim pe noi înșine de dragul aproapelui. Noi nici nu credem în jertfirea de sine. Am avut un prieten, preot, un om excepțional. Într-o zi discuta cu o tânără familie, încercând să le explice de ce le este atât de greu în căsnicie. Femeia îi spunea: eu pur și simplu vreau să mă simt bine, vreau să-mi fie bine în căsnicie. Iar el o contrazicea: știți, dacă vă doriți tocmai asta, ar trebui să vă luați un câine, nu un soț. Căsătoria nu este pentru delectare și pentru a te simți bine. Căsătoria e necesară pentru a iubi. Iubirea pricinuiește durere, deoarece nu știm să iubim. Așteptăm să obținem ceva pentru noi înșine, iar neprimind, suferim. Dar a iubi înseamnă a dărui fără a aștepta să primești ceva în schimb. Îmi aduc aminte de o femeie care venise la mănăstirea noastră de la New York. Ea ținea în mână un plic și mi-a explicat că o cunoștință a rugat-o să mi-l transmită mie. Am întrebat-o: dar cum o cheamă? Nu a vrut să-i știți numele. Am deschis plicul în care se aflau niște bani pentru ajutorarea celor fără adăpost
și i-am explicat. Dacă mi-ați spune cum o cheamă, aș putea să mă rog pentru ea. Stați liniștit, Dumnezeu știe cum o cheamă. Poate că această donație este de la dumneavoastră și pe asta o știe Dumnezeu. Ea dăruia, așteptând răsplată numai de la Dumnezeu. Atunci de ce relațiile noastre dau greș? Deoarece oferim pentru a primi ceva în schimb. Pentru orice faptă bună punem condiții. Viața noastră e dirijată de patimi. Patima este o putere irațională din interiorul nostru. Patimile sunt atracțiile, nevoile noastre, care întotdeauna intră în contradicție cu bunul simț. Astfel, preferăm relațiile trupești iubirii, emoțiile vremenice adevăratelor sentimente. Ne dorim să părem buni, dar nu și să fim astfel în realitate. Ceva nu e în regulă cu noi. Ce anume? Noi credem că starea decăzută a omului este o stare firească. Dar noi nu suntem creați pentru păcat, suntem creați pentru sfințenie. Dacă vom spune cuiva, Dumnezeu așteaptă să fii sfânt, drept răspuns, omul va exclama, nu, asta nu este pentru mine, sunt un om simplu. Noi credem că sfințenia este partea celor aleși, iar partea celorlalți este păcatul. Dar nu este așa. Sfințenia este accesibilă pentru toți. Viața nu ne aparține, îi aparține Domnului. El a plătit pentru ea un preț mare. El ne-a răscumpărat viața cu prețul vieții sale. Dar cu toții ne purtăm de parcă acest lucru nu ar avea nicio importanță. Îi permitem lumii să ne distrugă și îi mai și plătim pentru asta. Noi nu înțelegem ce înseamnă dragostea, fiindcă patimile noastre ne-au furat-o. Țin minte cum l-am întrebat pe un domn care credea că era cel mai rău lucru care putea să îi se întâmple. M-am așteptat să aud de la el ceva de genul: mă va părăsi femeia iubită, am să mă îmbolnăvesc sau îmi va muri copilul. El însă mi-a răspuns: cel mai rău lucru care mi se poate întâmpla este să nu-L cunosc niciodată pe Dumnezeu. Și a avut dreptate. Un om înțelept îmi spunea despre asta în felul următor: ceva nu e în regulă cu tine și acel ceva ești tu însuți. Tocmai asta e problema ta principală. Nu ești cum trebuie să fii. De aceea ceva nu e în ordine cu tine. Acest răspuns nu îmi plăcea niciodată, dar era corect. Chiar noi suntem pricina problemelor noastre. Tocmai noi producem nenorociri și tristeți în viața noastră. Atâta vreme cât nu vom înțelege asta, vom continua să urmăm același cerc vicios de fiecare dată și îi vom învinui permanent pe ceilalți. Înțelegeți? Noi înșine trebuie să ne schimbăm, pe ceilalți nu-i putem schimba. Ar fi util să audă asta mulți soți și soții. Noi nu-i putem schimba pe ceilalți, putem să ne schimbăm doar pe noi înșine. Oamenii se plâng. Fiul meu sau fiica mea trăiește în desfrâu, nu se căsătorește, ce-i de făcut? Noi nu putem face nimic în acest caz, este alegerea lor, decizia lor, căci totul s-a întâmplat cu mult timp înainte ca ei să întrețină raporturi vicioase cu altcineva. Nu i-am învățat să clădească relații corecte, bune, căci nici noi nu am știut să o facem. Dacă de la naștere copiii nu aud că relațiile cele mai importante pe care trebuie să le cultive nu sunt cele cu soțul sau cu soția, nici cu mama sau cu tata, nici cu prietenii sau cu sinele, ci cu Dumnezeu, atunci ei aud doar minciuna pe care le-o spune lumea. Și ei vor deveni asemenea nouă, un haos plin de durere și nedumerire. Când copilul este mic, de vreo 6-7 ani, îi spunem:
ești prost, ești respingător, faci totul anapoda, totul îți cade din mâini. Și micuțul începe să creadă că este într-adevăr prost și respingător, deoarece i-am repetat asta de atâtea ori. Din pruncie ni se sugerează nu faptul că toți oamenii sunt sfinți, ci că toți sunt păcătoși, că lucrurile cele mai importante în viață sunt banii, succesul, sănătatea, educația, familia, casa. Dar acestea nu sunt cele mai importante. Noi însă ne străduim să dobândim niște lucruri fără semnificație. Imaginați-vă că v-aș spune: astăzi am să-i dau fiecăruia dintre voi câte $1 miliard. Trebuie să-i investiți undeva. Aveți aici un broker, el vă va recomanda unde este mai profitabil să investiți banii. Bineînțeles, ați vrea să aflați de la el cum e mai bine să păstrați acești bani sau chiar să-i înmulțiți. Nu vreți să-i pierdeți. Atunci noi de ce nu le spunem copiilor cum trebuie să se poarte ca să-și păstreze adevărata viață? Primim de la Dumnezeu un dar imens, dar nu știm cum să ne purtăm cu el. Și îl pierdem. Lumea ne jefuiește. Darul este irosit. Noi spunem că nu suntem sfinți, ci păcătoși. Spunem că scopul vieții nu este adevărata iubire, ci dobândirea plăcerilor. Ne îndreptăm eforturile și resursele spre lucruri efemere, iar în singurul lucru care este veșnic nu investim nimic. Veșnică e numai dragostea. Toate celelalte trec. De ce atât de mulți oameni nu își dau seama de aceste lucruri? Fiindcă suntem orbiți de propriul păcat. Viața noastră e tulburată de mândrie. De aceea nu căutăm ceea ce este dătător de viață, ci ceea ce ne ucide. Cel mai nepotrivit pronume este eu. Eu, mie, îmi. Eu este un pronume solitar. El este numai la singular. Dacă observăm că vorbim despre noi înșine la singular, suntem în pericol. Dar atunci când suntem mai mulți, nu unul, suntem deja noi. Unde este noi, acolo e și tu, adică aproapele, și este deja mult mai mult decât eu. Ce încerc să vă spun prin asta? Dacă ne gândim în primul rând la noi înșine, sfârșitul ne este hotărât dinainte. Singurătatea și lipsa liniștii. Dacă se apropie cineva și vă întreabă: mă iubești? Fugiți de el ca de foc. Nu spre el fugiți, ci de el. Altfel, veți fi storși complet de vlagă. De ce? Fiindcă acel om vrea să primească totul numai pentru sine. Se gândește doar la el însuși, nu la voi. Noi nu putem face nimic singuri. Relațiile noastre cu ceilalți nu vor fi reușite până când nu vom învăța să știm care ne e locul. În relațiile cu aproapele, nu trebuie să stăm pe locul întâi, ci pe al treilea. Ați spus că trebuie să fugim de omul care vrea să ne stoarcă de vlagă. Cum se împacă asta cu ajutorarea aproapelui? Mă refeream la oamenii care vor să vă stăpânească viețile, nu la cei care spun: mi-e foame. Am în vedere cazurile când oamenii se plâng: nu pot trăi fără tine, trebuie să fiu cu tine. Fugiți de ei. Iar dacă iubiți un asemenea om, cumpărați-i un cățel. Dar Iisus Hristos nu a fugit. Da, însă Hristos nu li se impunea oamenilor în acest fel. Încerc să vă explic un tip special de comportament uman care distruge relațiile dintre noi. Noi nu binecuvântăm comportamentul destructiv, nu îl considerăm sfânt, ci încercăm să-l corectăm. Dar, pe de altă parte, dacă vreun om nu se înalță pe sine, nu poate să aibă vreo influență asupra lucrurilor rele. Permiteți-mi să vă explic ceva. Nu vă cunosc, dar sunt gata chiar acum să vă spun ceva despre relațiile dumneavoastră personale. Putem judeca despre ele chiar din întrebarea pe care ați pus-o. De altfel, chiar dumneavoastră înțelegeți
de ce relațiile cu ceilalți se aranjează în acest fel. Problema este aceea că vă considerați jertfă, iar despre ceilalți credeți că ei nu vă înțeleg. Dar un asemenea punct de vedere nu corespunde realității. Părinte, ați spus că înainte de a-l schimba pe celălalt, trebuie să ne schimbăm pe noi înșine. Așa este? Așa este, dar asta e doar o parte a adevărului. Cum să o facem? Trebuie să înțelegem că, în general, putem să ne schimbăm doar pe noi înșine. Pe ceilalți nu-i vom schimba. De aceea, nu e posibil să mă schimb întâi eu, după care să vă schimb pe dumneavoastră. Mă schimb pe mine însumi și atât. Vă iubesc și mă schimb. Ați spus că pe primul loc este Dumnezeu, pe al doilea soțul sau soția, iar pe al treilea omul însuși. Dar părinții lui, mama, pe ce loc sunt ei? Și o altă întrebare. Dacă o femeie nu are soț, pe ce loc este ea? În relațiile noastre personale sunt 3 niveluri. Dumnezeu, aproapele și eu însumi. Deci dacă nu sunteți căsătorită, relațiile se clădesc astfel. Pe primul loc este Dumnezeu. Pe al doilea, aproapele, adică toată lumea. Și numai apoi dumneavoastră, adică soacra sau socrul, părinții dumneavoastră, cu toții se află în categoria aproapele. Și așa mereu. Pot însă exista relații, iubire reală, între oamenii care nu sunt căsătoriți și spun nu avem nevoie de căsătorie, de hârtii și de toată această bătaie de cap? Ne simțim bine și așa? Oamenilor care mă întreabă de ce trebuie să-și legalizeze relațiile, le dau exemplul următor. Să zicem că v-aș întreba de ce aveți nevoie. Răspunsul este de un serviciu, de bani. Perfect. Pot să vă ofer un loc de muncă pe șantier. Știți să munciți pe șantier? Da. Minunat. Veniți mâine, vom începe munca. Aveți sculele necesare? Da. Excelent. Să le aduceți. Dumneavoastră veniți, munciți o săptămână, 2, după care mă întrebați, dar cât îmi oferiți? Unde este salariul meu? Unde sunt banii mei? Nu vă faceți griji. Munciți cum ați muncit până acum. Pentru ce ne trebuie toate aceste formalități, niște hârtii? Relaxați-vă. Vă doriți nu doar relații, ci și siguranță. Aveți nevoie de siguranța faptului că pentru celălalt ele înseamnă același lucru ca și pentru dumneavoastră. Dar nu sunteți văzători cu Duhul. Nu citiți gândurile. Cum să vă convingeți? Însă lucrul cel mai important este că atunci când ne căsătorim, primim binecuvântare de la Domnul însuși. Este ca un depozit la bancă.